Bună dimineața din nou! O zi grozavă una peste alta. Luna a trecut de Venus, se îndreaptă spre Mercur, toate acestea în semnul gemenilor, deci sunt avantajate zodiile de aer, adică gemeni, balanță și vărsători. Evenimente neașteptate însă și în viața fecioarelor, a săgetătorilor și a peștilor. Iată ce am să le pentru cele 12 zodii. Berbec. Nevoie de informare, sete de lectură. Sunt zile grozave pentru cei care se pregătesc de examene, evaluări sau care au determinat lucrări, teze. Pe de altă parte, poate că ajunge să vedeți cu ochii voștri o situație despre care vi s-a povestit și cu siguranță veți vedea și voi niște amănunte. Nu vă scapă. Taur. Se aduc niște bani pe tot felul de nimicuri sau de accesorii. Totuși, poate vă completați o colecție, o paletă de culori. Gândiți eventual că a sosit timpul să vă schimbați telefonul sau să aduceți îmbunătățiri mașinii, să îi faceți niște reparații. Gemeni. Zi plină, neașteptat de interesantă. Revederi, întâlniri, schimburi de mesaje. Poate fi chiar o propunere de afaceri sau de muncă pentru voi. În principiu, ceva mai serios, de amploare, pe termen mai lung. O fi ziua în care dați de niște informații pe care le căutați de mult, de un manual, de un autor. Rac. Bogată viață interioară. Revin în atenția voastră amintiri, refrene, versuri care pentru voi au valoare sentimentală deosebită. Și acum duceți dorul unor oameni aflați departe de voi, poate că puneți mâna pe telefon și sunați pe cei cu care nu v-ați văzut de cine știe când. Leu. Se anunță o zi bănoasă. Sau cine știe, apar câștiguri sub altă formă. Poate că astăzi are loc o întâlnire care a fost amânată și semnați contractul, încasați în avans. Aflați niște lucruri remarcabile de la un expert, de la cineva care are o experiență îndelungată în domeniul vostru de activitate. Fecioară. Animație, agitație, urgențe. Foarte bine, poate fi un moment de vârf în activitatea voastră. Sunteți observați de șef, de oameni care au un cuvânt de spus în viitorul vostru profesional. Foarte posibil să semnați un contract sau se oficializează promovarea voastră, primiți o ofertă tentantă. Balanță. Perioadă favorabilă vouă, la care și voi contribuiți din plin. Implicare, ambiție, eforturi și idei de valoare venite din experiența și observațiile voastre. Dor de ducă planuri de vacanță. Poate că vă faceți acum o rezervare, ținând cont de schimbarea recentă a condițiilor de călătorie. Scorpion. Sensibilitate sufletească, întrebări profunde. Sunteți în căutarea unui adevăr? Vreți să puneți cap la cap informații mai vechi sau mai noi? Ceea ce pare acum o criză se poate rezolva neașteptat de repede și ține mai puțin de noroc cât de dorința voastră de a câștiga, de a vă ridica. Săgetător. Discuții, negocieri, lămuriri. Poate că ajungeți la un acord, semnați contractul, puneți punct unei perioade tensionate. Pentru cei care nu sunt într-o relație, se prea poate să rămâneți impresionat de cineva pe care îl întâlniți acum. Constatați că vedeți lucrurile în mod asemănător, aveți preocupări comune. Capricorn. Zile încărcate. Meșteriți, reparați, ordonați, curățați sau poate că aveți de întocmit rapoarte, formulare de completat, niște calcule de făcut. Poate că simțiți acum ce anume dintre obiceiurile voastre de viață, alimentare, postură nu vă face bine și, bineînțeles, vezi că o tasă le schimbați, să renunțați la ele dacă este cazul. Vărsător, inimă bună, spirit glumeț, jucăuș. Nu veți pierde însă din vedere obiectivul vostru. Se prea poate să convingeți pe cineva să vă devină client, să vi se alăture într-un proiect important. Moment prielnic să începeți un program de mișcare, activități sportive, alergare. Pești. Sfaturi bune, încurajări sau cine știe în ce altfel primiți acum un sprijin din partea familiei, poate chiar și financiar, pentru un obiectiv de anvergură al vostru. Veți avea și un ajutor astral consistent în perioada următoare. Îi veți putea uimi pe cei din jurul vostru cu progresele și realizările înregistrate. Să avem o zi bună!